Bine ați venit la Fantu Nou, un podcast cu povești autentice de viață și de business de la oameni valoroși. Un podcast creat și susținut de Fan Curier. Sunt Mihaela Balea, ghidul tău în această călătorie în care săptămânal vom vorbi despre succes, despre eșec, despre viață, despre antreprenoriat, despre dezvoltare personală și profesională. Adrian Mihai este unul dintre fondatorii celei mai populare companii de curierat din România, Fan Curier. Este CEO-ul companiei. Este omul din spatele strategiei de vânzări și dezvoltare de business. Adrian Mihai este AUL din Fan Curier. Adrian Mihai este alături de noi astăzi. Vă mulțumesc că ați acceptat invitația Fantu Nou. Sunteți printre cei mai admirați CEO din România, conform topului realizat de publicația Business Magazine. Este un top care se bazează pe voturile a sute de manageri, CEO și antreprenori din România. Sunt curioasă, ce anume credeți că i-a făcut pe managerii români să vă voteze? Nu pentru prima oară. Cei care mă cunosc cred că m-au votat pentru că știu că sunt o persoană, mi-mi place să construiesc, să construiesc cu sens. Îmi place să construiesc relații, să construiesc echipe, să construiesc și la propriu depozite și să investesc. Și cred că de aici a venit alegerea lor. Asta înseamnă că aveți calități de lider. Deci este o componentă foarte importantă. Partea de construcție și construcție cu sens este o componentă foarte importantă a leadership-ului. Și în acest sens sunt curioasă dacă leadership-ul, în opinia dumneavoastră, este ceva cu care te naști sau este ceva pe care îl dobândești prin educație, voință, ambiție, nevoie? Nu cred că se naște nimeni lider, cred că le înveți și depinde de mediul în care crești. Contează foarte mult la ce ești expus atunci când ești copil. Sunt și unele calități care le moștenești. În opinia mea, un manager, cu adevărat, un manager trebuie să fie smart, hunger și humble. Smart cu sensul de empatic, să își dea seama în ce stare se află cel din fața lui, dacă e motivat sau demotivat, dacă a înțeles ce a spus. Sunt manageri care atunci când își întreabă un partener sau un subordonat un lucru, înainte de a răspunde, din expresia feței, își dau seama care e răspunsul. La asta mă refer când spun smart. Și să relaționeze, să-și construiască relații, să-și construiască ușor, să găsească în fiecare relație ceva de învățat. Apoi, lângă smart, hunger. Și asta cam te naști cu ea. Poți să o dezvolți, dar foarte greu. E vorba de dorința de a mișca lucrurile, de a muta munții. Ați văzut mulți antreprenori care au așa o dorință în orice domeniu ar fi să meargă înainte, să tragă după ei echipa. Asta e iarăși o calitate pe care trebuie să o aibă orice lider și dacă le are pe astea două, dar nu e humble, nu e cercul încheiat. Nu poate să meargă mai departe pentru că nu va reuși să strângă echipă în jurul lui și să coaguleze oameni în jurul lui. Humble cu smerit. Adică să nu te crezi niciodată că știi totul, tot timpul ai de învățat, să respecti pe cel din fața ta, să poți să vorbești și cu omul din depozit pentru a afla multă informație, să poți să vorbești și cu liderul al unei organizații, pentru că de cele mai multe ori în companii informația se află la bază, de cele mai multe ori, 100% de informație se află acolo. Un curier știe exact ce-și dorește un client. Iar cel care ia decizia, liderul, o ia fără să aibă acea informație care o are curierul. Iar liderii cei mai buni sunt cei care au înțelepciunea să afle informația de la bază și cu autoritatea pe care au ei să ia deciziile potrivite pentru companie. Deci, humble înseamnă de fapt să cobori în mijlocul, să cobori la bază, tu ca lider. Exact. Și de acolo să vorbești cu oamenii pe limba lor, să înțelegi clar ce mesaj transmit. Da. Și să nu te consideri superior lor. Exact. Și să nu te consideri niciodată că știi totul. Adică eu în domeniul ăsta știu totul, nu mai am ce învăța, sunt super. Humble înseamnă tot timpul să-ți dorești să înveți, tot timpul să crezi că ai de învățat și de la cineva care poate nu e în aceeași poziție ca tine. De obicei înveți, de la fiecare om înveți de ceva. Unii sunt foarte buni pe negociere, unii sunt foarte buni pe alte părți și de la fiecare om pe care l-ai în fața ta poți să înveți de ceva dacă ai răbdarea să stai de vorbă cu el și să afli
ce îl preocupă. Disponibilitatea, da. Ați spus smart, hunger și humble. Exact. Sunt 3 calități. Aș vrea să vă întreb, aceste calități le aveați în copilărie? Ați spus că nu te naști lider, dar dobândești calități, dar trebuie să ai totuși o bază, pentru că vorbeam mai devreme de bază. Deci, smart, hunger și humble. În copilărie. Știu că aveați școala foarte importantă, era pe primul plan, dar aveați niște responsabilități suplimentare față de școală. Smart, hunger și humble sunt abilități cu care ați venit din familie, pe care le-ați descoperit, pe care le-ați avut din naștere? N-aș spune că le-am avut din naștere, dar am avut norocul și ghinionul, norocul să cresc într-o familie diferită față de ce era în jurul meu, în sensul că m-am născut în anii 70, am crescut în perioada comunistă, în zona de unde provin, majoritatea erau bugetari sau lucrau la CAP sau la stat, iar părinții mei, printr-o întâmplare sau nu știu cum au reușit ei, au rămas particulari, cum să spune, în acea perioadă și aveam propriul nostru teren, aveam o mică fermă, aș putea spune, și se manageriau singuri în tot ce înseamnă, să spunem, afacerile de familie. Iar eu am crescut în familie și eram implicat în tot ceea ce făceau ei și am avut norocul și mama și tata să ne dea mare atenție nouă copiilor, implicându-ne în ce făceau ei și dezvoltându-ne foarte multe zone care ne-au folosit foarte mult după. Și o să dau câteva exemple. De exemplu, cred că aveam, 14-15 ani sau poate mai puțin, părinții mei, nu știu dacă intenționat sau nu, au spus că au treabă, că trebuie să plece la piață, la târg, să vândă anumite produse pe care le aveam noi și mi-a spus, trebuie să pleci cu echipa asta la muncă, pentru că ai de făcut treaba asta. Ocupă-te de ei, vezi că trebuie să mănânce la ora asta, trebuie să lucreze cam atât, vezi că Gigel bea cam mult și dacă îi dai peste 2 pahare de vin, nu va mai lucra ce avea de lucrat. Și a fost responsabilitate și a fost grijă față de oameni și mi-a și spus, oamenii ăștia trebuie să-i avem și mâine la treabă, ai grijă cum te comporți cu ei, să-i respecti și să înveți să lucrezi cu ei. Și cred că e mare lucru pentru un copil de vârsta aia să învețe ce înseamnă să lucrezi cu oamenii, ce înseamnă să-i urmărești pe acei oameni, ce înseamnă să-i faci să fie motivați. Deci ăsta e un exemplu. Apoi, partea de inovație. Tot timpul părinții mei, când aveau de făcut ceva, mă întrebau, dar tu cum crezi aici? Cum crezi că trebuie făcut? Și implicarea asta mea și de multe ori soluțiile mele le luau și le aplicau, mă făceau să fiu tare mândru. Și de fiecare dată când apărea o situație, mă simțeam dator și era o bucurie de-a mea să vin cu o soluție. Deci aplecarea către inovație și cumva și încredere. Pentru că asta v-au dezvoltat. Inovație, grijă față de oameni, lucru cu oamenii. Project management. Exact. Și atunci, după 90, poate foarte mulți dintre colegii mei n-au avut sigur parte de expunerea pe care am avut-o eu și asta m-a ajutat foarte mult să pot să încep un business și să lucrez cu oameni și să-mi placă să lucrez cu oameni. Pentru că mie îmi place foarte mult să lucrez cu oameni, mă încarcă, sunt acțiuni care mă încarcă. De exemplu, dacă avem o situație, grea sau o întâmplare și mă întâlnesc cu echipa și lucrez cu ei și văd efervescența echipei, fiecare vine cu o idee, fiecare se completează, unii spun, cred că asta nu merge, dar cred că merge cealaltă parte. După ce termină acea întâlnire de o oră, 2 sau 3, depinde de gravitatea evenimentului pe care le avem, eu sunt mai odihnit decât la început. Pentru că ei nu mă încarcă. Îmi plac chestiile astea. Practic aplicați modelul de acasă. Faptul că adunați echipa în jurul dumneavoastră și îi întrebați voi cum ați face, este de fapt o proiecție a modelului pe care l-ați avut în copilărie, când părinții dumneavoastră vă chemau și vă tratau ca pe un adult și țineau cont de soluțiile pe care le puneați. Exact. Și lucram în echipă. Da, e o valoare adăugată foarte mare pe care ați primit-o în copilărie și sunteți un norocos și un privilegiat în sensul acesta. Da. Nu multă lume poate spune asta. Pentru că am ajuns aici, în punctul ăsta al discuției, aș vrea să ne ducem un pic către fan curier, către liderul pieței de curierat până la urmă. Acum 25 de ani, pe vremea aceasta, dumneavoastră, împreună cu Neculai, fratele mai mare, și Felix Pătrășcanu, aveați prima întâlnire unde discutați cum să deschideți un business într-o piață absolut nouă, respectiv compania Fan Curier. Și prima întrebare, cred că vi s-a pus de foarte multe ori, dar simt nevoia să o pun încă o dată. Prima întrebare este, care a fost drive-ul, motivația pentru care v-ați dus
într-o piață care era aproape inexistentă, despre care România nu știa absolut nimic și care era altceva decât poșta. Tocmai asta a fost drive-ul. Faptul că nu era foarte mare concurență în acea piață. Noi trei ne cunoșteam foarte bine. Eu cu fratele meu, fiind frate, îl știu de când mă știu și el la fel. Felix era vecin cu noi și mutându-ne toți trei în București, eu student, fratele meu lucra și Felix lucra la o companie de curat, ne întâlneam foarte des. La Felix acasă, la mine acasă, la fratele meu, stăteam împreună, beam o bere, povesteam și ca de fiecare dată când te întâlnești cu cineva, povestești despre jobul tău. Invariabil ajunge acolo. Dacă îți place. Dacă îți place. Și Felix povestea tot timpul ce se întâmplă în piața lui, cât a crescut, că e cerere, că e nișă, că nu e concurență, că lucrurile se mișcă și fără intenția de a ne convinge să facem ceva. Și la un moment dat, când Felix a vrut să plece de la acea companie, fratele meu a venit ideea, de ce să nu intrăm în acest business? E un business de viitor, piața cerea tipul ăsta de servicii, poșta nu oferea livrare door-to-door, ei aveau serviciul lor de a merge la oficiul poștal și a trimite la alt oficiu poștal și cererea asta nu era acoperită și am spus, uite o nișă, o zonă care nu e acoperită, o zonă care noi credem că se va dezvolta, nu visam noi online-ul, business to consumer, ce au apărut după, dar atunci credeam în acea piață și am investit, mulți au spus că a fost noroc, v-ați dus din noroc acolo. Da, cred că a fost și noroc, dar n-a fost doar noroc. Noi știam multe și vedeam creșterea acelei piețe. O să vă întreb un pic mai târziu de noroc, pentru că eu cred că este important, dar de fapt cred că norocul înseamnă mai degrabă oportunitatea, a vedea o oportunitate și a o valorifica, a avea curajul să o valorifici într-un anumit moment. Apropo de momentul lansării și de momentul intrării pe piață, totuși, v-ați gândit cum o să arate, v-ați gândit la succes, dar v-ați desenat așa cumva compania peste 10, 20, 25 de ani? Tocmai ați împlinit 25 de ani. Da, presimțeam că o să crească. Știam că zona aia e o zonă care o să se dezvolte foarte mult. Să spunem, declicul sau cel care a subliniat direcția că e direcție bună a fost momentul când au venit în țară Mobilron și Mobifone, predecesorii Vodafone și Orange de astăzi. Și atunci când au venit, ei afară foloseau servicii de curierat. Noi aveam atunci 150 de expediții pe zi, medie. Eram la început. Și ei au venit și ne-au spus, avem nevoie de servicii de curierat. Uite, îți dau 1000 de expediții, poți să mi le duci mâine? Pentru noi era o creștere de 6 ori, de 7 ori a cifrei de afaceri, a business-ului pe care îl aveam. Dar am spus, da, o facem. Și atunci ne-am mobilizat exemplar și am reușit să le oferim servicii de bună calitate și atunci mi-am dat seama că piața asta va exploda, se va dezvolta extraordinar de bine și am hotărât și eu și fratele meu și Felix să venim cu toată energia aici și cu banii de care dispuneau, care nu erau mulți, și să mergem înainte în piața de curierat. Dar nu ați avut o proiecție, nu știu, Aș minți dacă aș spune că îmi imaginam că vom ajunge la nu știu câte mașini sau nu. Doar noi știam că piața asta va crește și se va dezvolta și vrem să fim parte din ea. Am înțeles. V-ați implicat total în afacerea Fan Curier undeva la 3 ani. Chiar asta ați spus puțin mai devreme, în momentul în care au intrat Mobilrom și Mobifone. Ați decis atunci să vă ocupați de vânzări, deși nu făcuserăți așa ceva. Dumneavoastră sunteți absolvent al Academiei de Educație Fizică și Sport, lucraseți pe cu totul și cu totul altă zonă, deci practic v-ați dus pe vânzări fără să aveți experiența necesară sau fără să știți cu ce să mănâncă până la urmă. Cum v-ați descurcat? Cum i-ați convins pe oameni să vină să investească, să devină clienții Fan Curier, de fapt? Fiecare dintre noi trei ne-am dus pe zona unde ne-am simțit noi mai bine, să zic. Fratele meu s-a dus pe partea financiară, fiind inginer, fiind cu cifrele, a plăcut mai mult să analizeze zona asta. Felix, care se ocupase de rețeaua de țară, s-a dus să ocupe de rețeaua de țară, de angajat oameni, de mărit rețeaua, că atunci de asta era nevoie. Eu m-am dus pe partea asta pentru că îmi place să relaționez cu oamenii. M-am dus ca și plăcere să mă întâlnesc cu oamenii, să vorbesc cu ei. N-aveam o tehnică de vânzare, pentru că nu făcusem niciun curs, nu știam, dar mă duceam la acei clienți cu experiența pe care o aveam, să spunem, din familie și vedeam ce își doresc ei. Și n-aveau încredere. Am o firmă nouă în piață, nu știa nimeni cine suntem, ce avem, iar în curate e vorba de încredere, pentru că îi dai bunurile
și îi dai lucrurile cele mai importante unei firme de curierat. Pentru că dacă eu un plic obișnuit, îl duceai la poștă, nu te interesa foarte mult, dar ce era mai important de la noi? Și atunci veneam și spuneam, încercați-ne, nu aveți încredere în noi, dați-ne un plic 2, 3, 5, 10 sau atunci când aveți o urgență, apelați la noi. Și mi-aduc aminte că am convins clientul Orange, actualul Orange, care atunci era mobil Romclear, să lucreze cu noi, tot așa după vreo 2 întâlniri cu omul de la ei, de la procurement, i-am spus că n-ai urgență, contactează-ne. Și m-a sunat și mi-a spus, uite, șeful nostru al mai mare, CEO Orange, și-a uitat cheia la nu știu ce hotel în țară. Poți să-i o aduci? Și atunci a intervenit și norocul, să zic așa, pentru că era undeva, cred că în Cluj, am găsit un avion care avea cursă spre București, l-am adus în 2-3 ore, i-am dus cheia, a rămas super mirat. Cum ați făcut? Pentru că dacă trimiteai o mașină, n-avea cum să ajungă Cluj înapoi în ora asta. I-am spus că am găsit un avion și am adus-o și apoi am putut să discutăm altfel și să facem un contract și să lucrăm cu ei. Deci cam asta făceam noi atunci. Ofeream clientului exact ceea ce îi rezolvam o urgență. Exact. Deci, de fapt, veneați cu o soluție, nu veneați doar cu un mijloc de transport. Nu, veneam cu o soluție și, cum să spun, era plăcerea noastră, era ca și cum faci un rebus sau rezolvi ceva, era bucuria noastră să ajutăm un client. Și nu era o bucurie forțată gândindu-mă că voi câștiga nu știu câți bani. Recunosc, nici nu ne-am uitat la bani. După aia ne-am dat seama că pierdeam bani cu foarte mulți dintre clienții noștri și a trebuit să ne uităm și la partea financiară, dar în prima fază era bucuria de a ajuta un client, bucuria de, uite, l-am ajutat pe clientul ăsta, i-am găsit o soluție și toți eram tare mândri de noi că puteam să le găsim soluții clienților noștri. Cum adică banii nu erau importanti? Nu ne uitam la ei, noi ne uitam, spuneam, uite, Mihaela are o urgență, își dorește ceva. Noi am rezolvat urgența aia, ce bine, dar urgența aia cât ne-a costat? Nu știu câți lei. Noi cât am luat pe aia? 2 lei. A meritat din punct de vedere financiar? Nu ne interesa, pe noi ne interesa să avem clienți happy, să avem clienți mulțumiți. Cam asta au fost începuturile noastre. Ok. E foarte interesantă abordarea, pentru că, într-adevăr, nu deschizi un business ca să... deschizi un business pentru că îți place ce faci, pentru că ai nevoie să intri pe o piață, pentru că vrei să cucerești o piață, dar și pentru bani, până la urmă. Și primul duș rece a venit. Când? Pentru că după 2-3 ani de business în care creșteam, aveam clienți din ce în ce mai mulți, trebuia să angajăm oameni, era o dezvoltare în companie, ne-a chemat directorul nostru financiar, care l-aveam, era externalizat atunci, și ne-a chemat la el, noi ne-am așa zâmbitori și veseli. De ce sunteți așa de bucuroși? Păi uite, avem clienți din ce în ce mai mulți, luna asta avem mai mult decât luna trecută cu 50%. Am prins și clientul ăla, o să prindem și clientul ăsta mare, ne dezvoltam rău. Dar la partea financiară v-ați uitat? Păi cum, nu stăm bine? Păi noi am crezut că dacă avem clienți fericiți, vom fi și noi fericiți. Păi da, uite, de la ăsta nu v-a plătit de 4 luni. Nu ne-a plătit de 4 luni? Nu v-a plătit. De la ăsta pierdeți bani. De la ăsta îi luați doar atât. Wow! Și atunci am început să ne uităm la partea financiară și a fost primul duș rece și prima lecție și dacă nu primeam atunci, nu știu dacă mai rezistam 2-3 luni. Deci, practic, dumneavoastră nu aveați aceleași tarife pentru toată lumea? Sau nu erați atenți la încasare? Nu. Unii aveau servicii diferite care necesitau un cost mai mare, unii aveau, pentru că erau nevoi diferite și noi încercam să le acoperim pe toate, să fim destul de maleabili încât să facem servicii diferite în funcție de ce își dorea compania. Dar nu ne uitam cât ne costă și să-i luăm pe măsură. Și apoi am început să analizăm, am sunat acel client care nu ne-a plătit de 4 luni și el a spus: tocmai mă gândeam dacă să mai lucrez cu firma asta mică, care e la început, care nu e în stare să-și recupereze banii și care nu m-a sunat niciodată să mă întrebe de bani. Și dacă nu interesează banii, vor dispărea în curând. Și așa că trebuia să-mi caut o altă firmă de curierat. De-abia așteptam să fiu surat pentru că eu vroiam să văd dacă vă uitați și la aspectul ăsta. Ne-a plătit imediat acel client și a fost o altă lecție pentru noi, că trebuie să-ți urmărești cu atenție și încasarea, cash flow. Și apoi am început să ne uităm și spre această zonă și cred că în 2-3 luni am trecut pe profit. Și am rămas pe profit de atunci până acum. Vă mai amintiți primul profit? Ce înseamnă primul profit? Profitul pe care l-ar ține. Prima dată când v-a spus contabilul câți bani aveți. După perioada respectivă când mi-a spus că suntem în gaură, cred că în 3 luni, dar nu, n-au trecut 2 luni, am făcut 2 lucruri importante. Am mărit prețurile, imediat după și acest nu ați pierdut rece. Clienți? Credeam că o să pierdem pentru că noi eram legați emoțional de clienții noștri și n-am pierdut niciun client atunci pentru că era normal.
piața evolua mult, era o inflație de, nu mai știu, 30, 40, 60% în perioada respectivă. Am mărit prețurile și am urmărit cu mare atenție cheltuielile, lucruri pe care până atunci nu erau în focusul nostru. Și doar din aceste două direcții, în 2 luni am trecut pe profit de la acest eveniment. V-a schimbat această schimbare de abordare, să spun așa? V-a schimbat motivația, drive-ul? Nu, am rămas la fel de deschiși să oferim clienților ceea ce își doresc ei, dar am mai făcut un pas să ne uităm și cât ne costă și să-i cerem prețul corect. Când v-ați dat seama de potențialul de succes? Ați vorbit de Mobilrom și Mobifone. Intrarea companiilor de telefonie mobilă în România a schimbat nu doar economia românească, ci economia mondială, pentru că vedem cu toții ce se întâmplă acum apropo de tehnologie și inteligență artificială. Acela a fost momentul în care ați realizat potențialul de succes pe care îl avea compania? Acel moment a fost în plus, a subliniat, pentru că am văzut din ce în ce mai multe companii care apelau la firme de curierat. Momentul a fost destul de interesant al începuturilor și când le mai povestesc că oamenilor din vânzări să uită așa la mine, ne povestește șeful Vrăjeli. Vă rog. Adică mergeam la clienți, le spuneam că facem curierat, să uitau la noi, nu prea înțelegeau cu ce să mănâncă și da, sunteți un fel de poștă? Da, suntem un fel de poștă. Da, pot să fac și un abonament la ziarul Scânteia la voi sau ce era adevărul atunci cu ce a fost înlocuit? Zic, mamă, ori am vorbit ca prostul, de n-a înțeles clientul ăsta nimic. Deci ori nu știau ce înseamnă curierat, ce înseamnă door-to-door, cum funcționează un serviciu de curierat. Deci noi am fost cei care am fost pionieri în domeniu și am popularizat serviciul. Dar nu era dezamăgitor să vezi că le explici o oră? Când plecam de la un client, spuneam, chiar dacă acest client nu voi semna cu el nimic, sigur am învățat ceva despre curierat și mai devreme sau mai târziu îmi va deveni client. Chiar cu sentimentul ăsta plecam. Și asta le spuneam și echipei mele, că am început atunci să angajăm oameni de vânzări. Zic, clientul ăsta nu va semna acum, dar cel puțin după ce am plecat noi știe ce înseamnă curierat și când va avea nevoie va apela la noi. Deci e o sămânță aruncată, la fel cum o arunci, poate să cadă pe piatră, poate să cadă în pământ roditor sau poate să cadă în nisip unde nu are apă. Vă amintiți un client care în prima fază v-a trimis la plimbare și după aceea, în afară de Orange? Sunt mulți clienți care ne-au trimis la plimbare și ne-au sunat după 2 luni, după 1 an, după foarte mult timp. Spuneam, am cu carte de vizită, ați fost la mine acum și mi-a zis, da, am fost. Și atunci sentimentul pe care l-aveam când plecam de la el gândindu-mă că am pus aici o sămânță și sigur la un moment dat va răsări ceva din ea, atunci era completat. Eram sigur că da, a fost o decizie bună, adică n-a fost timp pierdut. Deci sămânța produce. De fiecare rodește. Da, mai devreme sau mai târziu. Aș vrea să vă întreb și despre momentele grele, pentru că în 25 de ani nu se întâmplă doar lucruri care îți dau sentimentul că vei avea succes, ești așa pe o traiectorie doar în sus, ci cred că sunt destul de multe momente în care sunt crize, apar probleme. Aș vrea să vă întreb totuși, din punctul dumneavoastră de vedere, care sunt cele mai importante sau cele mai grele 3 momente ale companiei pe parcursul ei? Unul dintre ele, tocmai v-am povestit despre el atunci când ne-a chemat directorul financiar și ne-a spus în 2 luni voi dispăreți dacă nu faceți ceva din punct de vedere financiar să vă redresați. Acela a fost un prim moment. Asta se întâmpla, scuzați-mă, asta se întâmpla undeva în primii 5 ani. Cred că în primii 2, un an jumate, 2, eram chiar la început. Deci undeva la începutul lui 2000. Cred că în zona aia, da. Se întâmpla acest prim eveniment, să zic. Al doilea a fost în 2007, când succesul și piața, chiar înainte de criză, era o efervescență totală. Noi învățați să nu spunem nu oricărui client, luam orice client care venea la noi și, deși nu aveam capacități, în decembrie ne-am blocat, pentru că nu aveam niciun fel de automatizare, totul era manual și ne-am blocat. Am avut foarte mulți clienți supărați atunci, chiar unii ne-au reproșat după 5-6 ani. Mai vă aduceți aminte, în 2007 ce mi-ați făcut? Deci contează foarte mult când îi greșești unui client. Și atunci, imediat în ianuarie 2008, deci după decembrie 2007, am avut o întâlnire toți 3, care cred eu că a fost foarte importantă pentru companie. Pentru că am stat foarte mult de vorbă și am spus ce facem noi în continuare cu compania asta. Vrem
să câștigăm ceva bănuți, să ne trăim viața și să o ducem bine și rămânem unde suntem acum, cum suntem și la capacitățile la care suntem, sau vrem să creștem și să fim lideri în piața în care suntem și să ne dezvoltăm și să creștem la fel cum fac marile companii de afară. Decizia a fost că ne dorim acest lucru și atunci am făcut un plan. Și am zis, dacă facem lucrul ăsta, trebuie să fim dotați, la fel cum sunt curierii de afară, din toate punctele de vedere, cu un depozit central care să fie capabil să gestioneze un volum foarte mare de marfă, cu o bandă de sortare. Și atunci, deci asta a fost în ianuarie. 2008. În februarie 2008 am cumpărat terenul din Ștefănești. Am început construcția, cred că la 2 luni, deci undeva prin mai-iunie. Și ne-am și mutat. Am avut prima bandă de sortare din România, dintre toate firmele de curierat, luată de la Siemens și deși nu știam nimic înainte de a o lua, după aia în câteva luni am devenit experți, am vizitat diferite companii și am văzut ce tip de bandă aveam nevoie și am luat-o. A fost o investiție foarte mare pentru noi. Atunci calculasem vreo 18,5 milioane de euro. Când am pus pe hârtie am zis, wow, dar noi nu avem niciun sfert din banii ăștia pentru investiții. Dar am continuat și a venit criza. Foarte mulți ne-au spus atunci, bă, da, opriți-vă, luați și voi o pauză, opriți construcția și după aia vedeți ce se întâmplă. Noi am spus, nu, noi mergem înainte și bine am făcut pentru că după ce a trecut criza aveam capacitățile necesare să luăm din piață tot ce însemna, toate creșterile care aveam din piață am putut să le preluăm. Și asta ne-a ajutat. Ăla a fost un moment și important și greu, dar până la urmă a fost un moment bun pentru noi. Înainte de a menționa al treilea moment greu, aș vrea să vă întreb apropo de momentul 2008. Pentru că decizia de a lua banda de sortare, investiția într-o bandă de sortare era ceva nemai văzut în România. Înțeleg că în străinătate se practica, dar străinătatea, statele din jurul nostru au de fapt au o tradiție apropo de curierat. Cum ați luat decizia de a introduce banda de sortare? Înțeleg că este un cost foarte mare, a fost un cost foarte mare, o investiție foarte mare, că și-a arătat beneficiile în foarte scurt timp, dar întrebarea este, cum ați decis să luați banda de sortare? Cum v-ați gândit la ea? Am spus, vrem să fim companie de top sau nu? Da, vrem să fim companie de top. Ce au companiile de top din extern, care fac curierat de foarte mulți ani? Păi au dotări, au cunoștințe, au oameni pregătiți. Păi hai să facem un plan pentru a avea și noi exact aceleași lucruri. Și am pus pe hârtie, fără să ne gândim iarăși la bani. Ce ar trebui să avem? Ar trebui să avem asta, asta și asta. Și atunci am spus, da, banda de sortare face parte din această ecuație și noi aici vrem să fim. Și asta am făcut. Adică a fost o decizie poate un pic nebunească, repet, ne gândindu-ne la bani, ne gândim cât costă înainte, ne-am gândit dacă am vrea să fim top, ce avem nevoie. Și am pus ce aveam nevoie ca să fim top. Apoi am investit, apoi piața ne-a răsplătit, pentru că piața a crescut, România s-a dezvoltat și a fost o decizie foarte bună. A fost poate și un pic de nebunie, nu știu, când toți ne spuneau, da, opriți-vă, vine criza, o să vedeți ce o să faceți, o să rămâneți fără bani, o să dați faliment, o să vă... Și noi am zis, nu, mergem înainte. Repet, poate a fost și un pic de nebunie, pentru că dacă, nu știu, lucrurile erau altfel, riscam să o dăm de gard rău. Dar n-ați dat-o. N-am dat-o. Pentru că în criză, de fapt, ați fost foarte bine pregătiți. Criza din 2000, care a izbucnit la finalul lui 2008, ați înregistrat creștere, dacă nu mă înșel, până în 2010, da. Iar în 2011 s-a inventat Black Friday în România. Exact, și noi eram pregătiți. Noi eram pregătiți, da. Exact. Și ați și reușit. Exact, am și reușit. Al treilea moment a fost, am crescut și aceste capacități pe care noi le gândisem în 2008 pentru 20 de ani, nu mai erau potrivite pentru noi, erau depășite. Suficiente. Și am spus, și acum ce facem? Am investit aici și iarăși am zis, dacă n-am avea nimic, ce am avea nevoie? Avea nevoie de un depozit și de o bandă, asta avea capacitate de 9.000 pe oră. Am avea nevoie de o bandă ca să putem să stăm în acel depozit cel puțin 10 ani de vreo 40.000 de colete pe oră. Nu era niciuna în sud-estul Europei de capacitatea asta, niciuna nu era. Și atunci am căutat pe la diferite târguri și am găsit un producător care să ne facă acest tip de bandă și iarăși a fost un moment greu și o decizie
am făcut o investiție mare, am crezut că o să stăm 20 de ani, acum se pare că avem nevoie de altă investiție și pe asta să o dăm deoparte. Și așa am făcut. Am dat deoparte această investiție și am făcut o altă investiție de vreo 22,5 milioane de euro în acel depozit, cu o bandă de 39.000 de colete pe oră, unde lucrăm și acum și deja este depășită și va trebui să investim în alte capacități de sortare și în alte depozite, dar cred că asta se întâmplă în orice companie, în momentul când crești și te dezvolți. Deci să cauți, de fapt, tot timpul să mergi înainte, exact. Să crești, să te dezvolți, să te adaptezi pieței și în același timp să anticipezi nevoile clienților. Da. Cred că asta e soluția. Îmi amintesc o declarație a dumneavoastră de undeva prin 2007-2008. Atunci ați vorbit prima oară despre e-commerce. Era ceva ce nu prea se auzise în România. Deci, practic, ați avut o intuiție în sensul acesta. Este un flair pe care îl aveți, cu care v-ați născut? Nu știu dacă este un flair, dar eu mi-am dat seama de posibilitățile e-commerce-ului în momentul când, nu majoritatea, toți concurenții noștri refuzau expedițiile B2C. De ce? Pentru că sunt grele. Una e să le vrezi B2B, unde găsești tot timpul portar, nu știu, pe cineva la secretariat, între 9 și 5 e program, deci e ușoară livrarea și e mai ieftină. Și nu e să te duci la B2C, unde urci la etajul 4, bați la o ușă, poate să fie plecat la muncă, dar eu și împreună cu Feli și cu Lino am spus, cred că asta e piața care va crește cel mai mult. Și ne-am dus pe acea piață, aș spune virgină, pentru că eram singura companie mare care făceam așa ceva. Ceilalți refuzau pur și simplu și au refuzat 1 an, 2, 3. Clienții n-aveau unde să se ducă atunci în perioada pentru business to consumer. Nu la noi, pentru că erau prețurile prohibitive puse de competitorii noștri de atunci pentru că nu le plăceau tipul ăsta de expediții. Și pentru noi a fost un noroc atunci. Deci ați avut un avans de 3 ani da. Față de ceilalți? Exact. Și în momentul când și-au dat seama că aia e direcția în care se duce curieratul și aia e zona, au început să vină și ei cu promoții, cu tot felul de chestii să-i atragă, dar deja cea mai mare parte a clienților erau la noi. Și nu numai cea mai mare parte, dar de fapt ați toți. Făcut un Ok. Era vorba de încrederea pe care ați construit-o în relația cu clientul, pentru că de fapt nu i-ați refuzat. Da. Nu le-ați spus nu din prima. Exact. Da. Interesant. Aveam aici o întrebare. Dacă ne gândim la succes ca la un rezultat, care credeți că sunt ingredientele esențiale pentru a-l atinge? Cred că prima dată e să-ți stabilești ce înseamnă succes. Pentru că, nu știu, pentru unii s-ar putea o creștere de 1% să fie succes și chiar să fie, dacă e o perioadă de criză în care scăderile sunt de nu știu cât la sută în piață. Deci primul ingredient este să stabilești ce înseamnă succes pentru tine. Și ca să-l stabilești nu e foarte simplu. Trebuie să fie și realist, dar trebuie să fie și provocator ceea ce stabilești. Adică dacă îți pui un target foarte jos, echipa îl va atinge și va spune, wow, ce ușor e să atingem succesul. Suntem o firmă de succes. Dar el nu e provocator. Nu scoate de la oameni ce e mai bun. Nu scoate totul de la ei. Deci alegerea targetului și a succesului este ce înseamnă succes, e foarte important. O definiție individuală, deci succesul în primul rând ține de o singură perspectivă. Definiția succesului este diferită de la o companie la alta, de la un om la altul? Bineînțeles, fiecare își stabilește succesul, iar cei care își stabilesc succesul realistic și provocator sunt cei pe care îi vedem că sunt oameni de succes. Dar încrederea este un component al succesului? Nici nu se poate fără încredere. Nu poți. Cred că încrederea e cea mai importantă, cel mai important ingredient și nu doar al succesului. Fără încredere nu poți să construiești. O companie nu își încredințează bunurile altei companii fără încredere. Cred că un profesor american a făcut un studiu al legăturii dintre încredere și bogăție și a observat că țările unde încrederea între oameni și autoritățile locale și guvernamentale este cea mai mare, țara e foarte bogată. Unde nivelul de încredere este foarte jos, țara e săracă. Acum și el s-a întrebat, bogăția duce la creșterea încrederii sau încrederea duce la creșterea bogăției? N-a găsit o explicație, el doar a studiat fenomenul
și a studiat și România. Gradul de încredere la noi este foarte jos. Poate și perioada comunistă ne-a făcut să nu mai avem încredere în vecini, pentru că dacă ai trăit în perioada aia și știu că ai trăit, sfaturile părinților erau: ai grijă cu cine vorbești, ce vorbești, pentru că s-ar putea să te toarne la securitate, și ai încurcat-o și tu și noi. Deci lipsa de încredere a plecat de jos la noi. Și e foarte greu să reconstruim încrederea, dar e foarte important să o construim dacă vrem să fim o țară de succes. Pentru că noi avem o lipsă de încredere între noi ca și vecini, ca și prieteni, ca și cunoștințe, în cercul nostru. Avem o lipsă de încredere în autorități locale și în autoritățile centrale, și asta se vede în tot ceea ce se întâmplă în România. Deci în momentul când România, gradul de încredere va crește, bogăția României va crește garantat. Dar în același timp se construiește foarte greu și crește această încredere. În ultimul timp, noi, ca și companie de curat, am observat o creștere a încrederii. Dacă acum câțiva ani, dacă îmi venea cineva și ne spunea: auzi, când ai de livrat o expediție, te rog să o livrezi în fața ușii, spuneam: nu cred că e posibil în România așa ceva. Acum avem zone unde putem să livrăm în fața ușii fără niciun fel de problemă. Există astfel de zone în Da, România? sunt acele firme care au construit complexe cu un paznic la intrare, un portar, ridice o barieră, intră curierul acolo, zona cât de cât e controlată, și acel client ne dă PIN-ul, codul PIN, deci știm că el este cel care spune livrează-mi, și am lăsat în fața ușii sau am lăsat la un vecin, pentru că a început să crească gradul de încredere. De aici, ăsta e un semn că a început să crească încrederea. Repet, acum câțiva ani nu exista așa ceva, dar acum sunt din ce în ce mai multe zone unde clienții spun acest lucru. Deci au încredere că vecinul lui nu-i va lua din fața ușii coletul atunci când spune. Deci încrederea crește, dar se construiește greu. Deci încrederea este de fapt un indicator pentru nivelul de sănătate și potențialul de creștere al unei economii. Ca să nu vorbim de bogăție, pentru că s-ar putea să fim interpretați greșit. Bunăstare. Da. Ce înseamnă pentru mine să existe un grad de încredere mai mare? Să poți să livrezi mult mai ușor, cum am spus în fața ușii. Înseamnă un cost mai mic pentru livrare. În ce se traduce? Un preț mai mic plătit de clienții mei. La asta duce încrederea. Și nu doar în domeniul curatului, ci în orice domeniu. E valabil. Foarte interesant. Oricum, mi se pare foarte important ce ați spus mai devreme, și anume că de câțiva ani dumneavoastră, compania Fan Curier și curierii dumneavoastră observă că pot livra cu încredere în anumite zone din România, fără riscul de a se pierde un alt coletele. indicator al încrederii este plata cu cardul. Pentru că de ce nu plăteau cu cardul la comercianți? Pentru că era teamă că nu le va ajunge expediția respectivă. Eu plătesc și nu o să-mi ajung. Era o lipsă de încredere în acea companie, adică comandai undeva și nu aveai încredere să plătești. Acum acest procent e în creștere de plată cu cardul. Suntem încă departe de țările din vest, din vestul României, dar e un procent în creștere. Deci gradul de încredere începe să crească și mă bucură lucrul ăsta, dar în același timp mă și întristează că creștem foarte încet. Dacă ați avea în fața dumneavoastră un tânăr, Adrian, ce sfat i-ați da ca să fie un bun antreprenor în România anului 2023 sau să devină antreprenor în România anului 2023? I-aș da aceleași sfaturi pe care le dau copiilor mei, pentru că ambii mei copii sunt undeva peste 20 de ani și își aleg drumul în viață, și sfatul meu, în primul rând, să se cunoască pe ei. Este foarte important să se cunoască, să-și dea seama de acțiunile care îi încarcă cu energie și acțiunile care le provoacă oboseală, să zic, care îi descarcă de energie. Și în momentul când se cunosc foarte bine, știu și pe ce direcție să meargă. După ce își află direcția, trebuie să aibă ambiția și forța necesară să-și urmeze acea direcție. Cunosc un antreprenor român cu afacere de succes care a încercat de 6 ori să intre în antreprenoriat și a falimentat de 6 ori. Și a avut curajul să plece și a 7-a oară. Și am vorbit cu el pentru că eram destul de curios să văd ce l-a făcut să continue, și a spus: din fiecare gafă și din fiecare faliment am învățat anumite lucruri. Dăm un exemplu din ce ai învățat dintr-un lucru. Păi am deschis un magazin cu un prieten de bijuterii și m-am dus și am cumpărat bijuterii după gustul meu și al prietenului meu. Și când le-am adus la vânzare, nu s-au vândut nici 5%. Pentru că
gustul meu de bărbat era foarte diferit de ce își doreau clienții. Și atunci mi-am dat seama că dacă vreau să construiesc ceva, trebuie să aflu ce își dorește clientul. Asta am învățat din eșecul cu acest faliment. Și am învățat din fiecare. Deci nu există eșec. Există eșec doar dacă te oprești. Există lecții. Există, ai câștigat sau ai învățat. El a învățat de 6 ori cum nu trebuie să facă un business și a 7-a oară are un business de succes. Acum a început să iasă și în afara României și mă uit cu mare drag la el. Și la un moment dat îmi povestea că tatălui, când a spus că vrea să înceapă al 7-lea business, i-a spus să pleci din casă de la mine, să nu te mai văd în fața ochilor, mi-ai tocat toți banii mei și ai prietenilor mei, tu nu-ți dai seama că tu nu ești bun pentru antreprenoriat, tu nu ești un antreprenor, tu ești un falimentar curat. Și el a avut forța să meargă mai departe și acum e foarte mândru de afacerea lui și de modul cum se dezvoltă. Deci, ca să repet sfatul, nu vă lăsați niciodată doborâți. Continuați pe direcția pe care ați început, pentru că fiecare, să spunem, eșec este un mod de a învăța. Cu condiția să simți că te încarcă și că trebuie să continui, părerea mea. Deci să ai încredere, de fapt. Să ai încredere. Tot încredere. Încredere, e probabil tot de încredere. Să ai încredere că vei reuși. Și spui, da, în prima afacere am greșit pentru că n-am făcut lucrul ăsta. La următoarea nu o să mai fac aceeași gafă. Da, el a făcut alta și a făcut alta și a făcut alta. Până la a 7-a a reușit să aibă succes. Da, foarte... Da, ok. Deci să încerce. Fără discuție. Să se cunoască pe el și să încerce, indiferent dacă îi iese sau nu. Să se ridice, să o ia de la capăt. Dacă nu iese, înseamnă că a învățat ceva. Și să continue. Am vorbit despre fan curier, dar mă întorc la partea de lecții din timpul copilăriei, partea de project management, să spunem, și partea de management de echipă. Pentru că în momentul ăsta compania are peste 8.000 de angajați și colaboratori și ce mi se pare mie foarte important în strategia de business a fan curier este aceea că dați voie, luați oameni care nu au niciun fel de pregătire, îi investiți cu încredere că vor fi niște angajați buni, că se vor dezvolta personal și profesional în interiorul companiei. Aveți oameni care sunt alături de dumneavoastră de 25 de ani. Și mi se pare că e o strategie complet diferită, atipică față de companii, față de alte companii despre care citim zilnic. Și în același timp 8.000 de oameni înseamnă aproape un oraș. Cum e să fii șef peste un oraș din România? Da, mai sunt întrebat de prieteni. Cum e să gestionezi 8.000 de oameni? Eu nu gestionez 8.000 de oameni. Eu gestionez 5, 6, poate 7 oameni. Eu asta e echipa mea. Asta e echipa mea pe care vreau să o motivez, vreau să o dezvolt, vreau să o învăț, vreau să o cunosc și lucrez cu ea. Ei, la rândul lor, au fiecare în subordine, la fel, 6, 7, poate 10 oameni. Și la rândul lor ajungând să managerăm toată această echipă de 8.000 de oameni. Undeva, cred că la vreo 4-5 ani după ce firma a crescut și am avut la început un singur curier în București, apoi 2 și ne-am dezvoltat, mi-am dat seama că trebuie să împărțim această echipă de curieri, nu să o lăsăm în singură echipă. În momentul când am ajuns, cred că la vreo 50-60 de curieri pe București. Și ne-a venit ideea, uitându-ne la armata romană, care la fiecare 10 oameni avea un lider. Și atunci la fiecare 10 curieri am pus un team leader care s-a ocupat de acea echipă. Și la fiecare 5 team leaderi am pus un șef care să-i gestioneze pe ei. Mă refer la partea de curier. Și am mers și acum avem aceeași abordare și acel team leader provine dintre curieri. Este un curier pe care oamenii îl respectă și îl apreciază ca lider. Deci un lider formal și informal. Da, și acel lider îi organizează pe ei. În momentul când din cei 10, 2-3 au puține expediții în ziua respectivă, iar ceilalți sunt încărcați, el reușește să le egalizeze expedițiile. În momentul când nu este foarte aglomerat, el ca lider vede și spune, trebuie să-l ajutăm pe Gigel sau pe Ionel care are probleme, în așa fel încât clienții din zona respectivă să fie mulțumiți. Și cam așa ne gestionăm compania. Spunem că am urmat un pic modelul armatei romane. Interesant.
Deci, de fapt, un om poate să cunoască și să managerieze 10 oameni, un alt om poate să managerieze cei alți 10 team leader, să spunem. Da, e un mecanism foarte, foarte interesant. În opinia mea, un om, că așa suntem noi construiți și astea sunt capacitățile noastre ca oameni, poate să lucreze foarte bine, cam cu 5 oameni, maxim 10. Cu 5 lucrează cel mai bine. Adică eu cred că un manager trebuie să aibă sub el între 5 și maxim 10 oameni. Și va lucra extraordinar de bine. Dacă are mai mulți, se formează bisericuțe, pentru că așa suntem noi construiți, astea sunt capacitățile noastre ca oameni, iar un lider de oraș, de zonă, mai mult de 150 de oameni, dacă are, îi duce greu. Se pare că sunt niște capacități ale noastre, de-a lungul timpului. Capacitatea maximă a unui trib era cam de 150 de oameni. Când depășeau această capacitate, se rupeau o bucată din trib pentru că nu se mai înțelegeau între ei, nu mai puteau să formeze o echipă și formau alt trib. Și cred că am moștenit aceste capacități, pentru că noi avem o anumită capacitate de a, nu știu, ține minte anumite figuri și a lega de numele, figura de nume. Astea sunt capacitățile noastre. Când le depășim, nu mai suntem în stare să managerăm corect. Nu mai performăm. Și asta am încercat să aplicăm și în compania noastră. În momentul când noi am depășit 150 de oameni ca echipă de București, lucrurile au început să meargă din ce în ce mai greu. Și oamenii spuneau, bă, dar înainte ne înțelegeam, ne cunoșteam, ne știam ziua de naștere, participam împreună, știam când se îmbolnăvea copilul cuiva, îl ajutam, uite, cunosc eu un medic. Deci era un mod de lucru. În momentul când am crescut, se întâmplă ceva. Și atunci am început să splituim. Noi avem în București 13 și o să avem și a 14-a zonă. Deci avem împărțit Bucureștiul, avem un depozit central și încă 14 zone unde avem echipe. În momentul când cresc foarte mult, lucrurile încep să nu mai meargă bine acolo. Deci, repet, cred că e o chestie de capacitatea noastră ca oameni de manageria. Dar v-ați dat seama din prima sau ați făcut mai multe încercări? În timp și din încercări. Când eram un colectiv foarte mare și eram toți într-un singur sediu pe fabrica de glucoză, lucrurile la început au mers foarte bine și dintr-o dată au început să fie, nu mai exista comunicare, nu mai exista, să întâmplă ceva, ce trebuie să facem cu echipa asta? Și am deschis primul sediu, cred că a fost însemănătoare. Și am văzut că dintr-o dată echipa de acolo performa foarte bine, echipa de aici performa foarte bine. Și am zis, bă, dar cum de împreună nu performau? Pentru că nu le lipsea, aveau și mașini și spații și acolo amândouă au rezultate foarte bune. În momentul când am crescut, am zis, ups, trebuie să spargem. Și am mai deschis o zonă, Și acum avem 13 și cred că în curând o să deschidem pe 14. Dacă ar fi pe o scară de 1 la 5 a resurselor de care are nevoie o companie, unde sunt oamenii? Pe primul loc, fără oameni nu există nimic. Nu se poate face absolut nimic. Orice utilaje, oricâte automatizări ai avea, fără oameni nu funcționează. Încă n-am ajuns, inteligența artificială n-a ajuns și nu știu dacă va ajunge vreodată să funcționeze fără oameni. În opinia mea. Deci oamenii sunt cea mai importantă resursă. Fără discuție. Ce este permis și ce nu este permis în Fan Courier? Noi avem niște valori și la un moment dat, când ne-am gândit să ne legem valorile, ne gândeam să le legem aspirațional. Adică, băi, noi cred că valorile astea ar fi bine să le avem. Dar ne-am dat seama că e o greșeală, pentru că nu ne reprezintă. Și atunci am avut mai multe întâlniri. Eu credeam că e un lucru simplu, că putem să legem în jumătate de oră. Ne-a trebuit vreo 2-3 zile să ne întâlnim, echipa de manageri, să alegem valorile companiei. Și am ales acele valori. Printre acele valori am pus și lucruri peste care nu o să trecem niciodată. Furtul este unul dintre ele. Un om care, că e curier, că e manager, orice, nu îi se dă a doua șansă. A furat, dispare din companie fără discuții. Deci e o chestie peste care nu trecem. Minciuna, a minți. Furtul dovedit. Furtul dovedit, bineînțeles, da. Deci nu există, adică peste lucrurile astea nu trecem. Dacă un curier mai face o greșeală, îl iertăm o dată, de 3 ori. Dacă vedem că pe o anumită zonă sunt greșeli care se întâmplă frecvent, atunci venim și facem un curs în acea zonă, poate oamenii nu știu ce au de făcut și încercăm să-i educăm. Noi investim o grămadă de bani, câteva sute de mii de euro, cred că anul trecut am investit peste 1 milion de euro în pregătirea oamenilor, în cursuri și în pregătirea oamenilor. Pregătire profesională? Și nu numai. Spre exemplu, am început acum vreo 3 ani, în plină pandemie, cursuri de mentalitate deschisă.
care, de fapt, nu-i pregătesc neapărat pe oameni doar pentru business, ci îi pregătesc în relația cu familia, cu copiii, în relaționare, cum să relaționeze. Și oamenii au apreciat foarte mult aceste cursuri, iar acum de vreo 2 luni, cred că, am început să ducem cursul ăsta mai departe și oamenii noștri care au vrut și-au adus soția, mama, prietena și am făcut un curs comun. Adică ați extins la nivelul familiilor lor? Exact. Și am făcut un test și a fost extraordinar la sfârșitul cursului, când le ceream feedback, am văzut oameni cu ochii în lacrimi de faptul că au putut să-și spună anumite frustrări pe care le aveau și au găsit și rezolvarea lor în comportament. Pentru că de multe ori noi îi acuzăm pe cei din jurul nostru de un anumit comportament. Dar noi, prin comportamentul nostru, îi facem pe ei să răspundă în așa fel, dar fără să ne dăm seama. Și în momentul când tu îți dai seama că, de fapt, comportamentul celor din fața ta, tu îl generezi, vei ști și cum să te comporți cu el în așa fel încât să ai o relație cu mentalitate deschisă, cum zicem noi. Deci furt, minciună. Da, astea sunt lucruri pe care nu trecem. Greșeala o permitem. Bun, nu poți să greșești de 20 de ori același lucru sau de 10 ori, dar atunci când observăm greșeală, încercăm să-i ajutăm. Deci greșeala o permitem și nu o încurajăm, dar oamenii au posibilitatea să încerce, să inoveze, chiar dacă greșesc, e vorba de inovație și de dorință de a face lucrurile mai bine. Deci cam astea sunt lucruri peste care nu trecem. S-a întâmplat ca cineva să fie angajat pe un post și în timp să descoperiți că de fapt are competențe și este mult mai potrivit pe un alt post și să se mute? De foarte multe ori. De foarte multe ori. Ne-a plăcut să creștem oamenii intern. A fost și un avantaj, dar uneori e și un dezavantaj. Pentru că nu ești expus la alte culturi. Dar ne-a plăcut foarte mult și să vină un operator și în timp să evolueze, să-l trimitem la cursuri, să lucrăm cu el, să ajungă director de divizie chiar. Deci foarte mulți oameni noștri au evoluat în cadrul companiei și mulți dintre ei au fost la primul job. Au terminat liceul, au venit la noi, s-au angajat, au crescut, le-a plăcut cultura organizațională care au găsit-o, le-a plăcut să vină la muncă și să crească împreună cu noi și nouă ne-a plăcut să-i avem lângă noi. Asta era următoarea întrebare, ați anticipat-o puțin. Care este cea mai înaltă poziție pe care a ajuns un om care a venit din școală, de pe băncile școlii, fără să mai fi avut un alt job, s-a angajat în Fan Courier și a crescut, s-a dezvoltat profesional? Director de divizie care raportează direct mie, cum o spuneam mai devreme, și nu unul, cred că dintre directorul nostru de divizie, dintre cei 6, 4 sunt crescuți de noi, de la primul job, cu 25 de ani în companie, cu 20 de ani în companie. Da, avem o plăcere să creștem oamenii lângă noi. Dar nu e un cost mai mare decât dacă îl luați pe cineva din Cred că e un cost mai mare, dar asta e cultura noastră. Ne-a plăcut să-i vedem pe oameni crescând, ne-a plăcut să facem cursuri cu ei, să creștem împreună cu ei. Deci oamenii sunt o investiție. Da, eu zic că este o investiție și oamenii sunt foarte fideli companiei. Da, în momentul în care înveți, crești, te dezvolți profesional și personal, nu ai cum să pleci. Te simți bine, te simți ca în familie, de fapt. Exact asta e mediul pe care îl simt eu că se întâmplă în companie. Avem o cultură organizațională de tip family. Ok. Mai am o întrebare legată de pandemie, pentru că ultimii 3 ani au fost foarte grei pentru noi toți, atât profesional cât și personal, la nivel intern, la nivel internațional. Și întrebarea mea este, pandemia a fost un test al maturității echipelor sau al stabilității companiilor, din punctul dumneavoastră de vedere? Cred că orice eveniment pentru un manager bun înseamnă o oportunitate. Iar noi asta am încercat să găsim în orice eveniment. Și în pandemie, pentru noi, Fano, a însemnat o oportunitate. Am crescut, ne-am dezvoltat, am mărit echipa, am crescut cu procente cu care nu credeam că o să creștem. Ați atins miliardul de lei din punct de vedere business, dar în același timp a fost o perioadă... A fost o perioadă grea. Da. A fost o perioadă în care a trebuit să ne reorganizăm, să regândim totul în firmă. A trebuit să lucrăm foarte mult cu oamenii noștri pentru că la începutul pandemiei și presa și ce se întâmpla în țările din jur, după ce vedea imagine din Italia cu
acei morți pe străzi și în jurul spitalelor, nu știu cum mai lucrai, dar ne-am implicat toți ca și conducere, am fost alături de curierii noștri și ne-am dat încredere să continue, pentru că nu era ușor atunci. Și clienții erau destul de speriați în perioada respectivă. Aveam clienți care comandau bunuri online și când venea curierul, chiar mi-aduc aminte de o poveste, era la etajul 1, a spus: nu urca la mine, uite, îți dau eu sfoara asta, leagă coletul de sfoară și trimite-l sus, ca să nu aibă nicio atingere cu curierul. Curierii în prima fază s-au simțit așa excluși. Clienți care până atunci îi invitau în casă să livreze coletul și așa, acum îi țineau undeva, lasă coletul în fața ușii, pleacă să nu te ating. Se simțeau excluși și a trebuit să stăm, să lucrăm cu ei în perioada aia. Eu chiar am fost printre ei, am stat zi de zi, am ieșit cu ei în oraș, nu doar eu și toată echipa de conducere, pentru că trebuia să le dăm încredere că trebuie să continuăm. Iar apoi, după o perioadă de timp, i-am simțit, în primul rând, pe curieri foarte mândri de jobul lor. Au spus: pe stradă suntem noi, curierii, poliția și salvarea și medici. Deci suntem foarte importanți în societatea noastră și asta înseamnă că ne-am ales jobul potrivit. Erați în prima linie. Da, eram în prima linie. Și mi-era, recunosc, un pic teamă, pentru că un curier, nu știu, dacă are 100 de atingeri, se întâlnește cu 100 de oameni. Cele mai puține cazuri la curier le-am avut de COVID. Acolo a fost paradoxal. Cele multe au fost în depozit și birouri. Oamenii de stăteau împreună, se îmbolnăveau unul, se îmbolnăveau toți din echipă. Ei erau plecați pe traseu, purtau măști, se dezinfectau, lăsau și plecau de la... Deci nu stăteau foarte mult în comunitate, pentru că un curier e călăreț o singuratică. El vine și ia dimineață coletele și a plecat pe traseu. Livrează, ridică și se întoarce. Și asta a fost una dintre curiozitățile, pentru că eu mă așteptam cele mai multe cazuri să le avem la curier. Cele mai puține au fost la ei. Cele mai multe în celelalte zone. Și am avut o dată în depozit, când am avut vreo 100-200 de oameni și mi-a fost teamă că nu o să putem să sortăm marfa clienților, pentru că din ce în ce mai mult se îmbolnăveau dintre oamenii noștri. Și atunci, da, a trebuit iarăși să lucrăm cu ei, pentru că cei care erau sănătoși le era frică să mai vină la birou, cei care erau bolnavi nu-i puteai să-i aduci și atunci am venit cu o politică destul de clară, pentru că oamenii, dacă le explici transparent și știu ce au de făcut, altfel privesc lucrurile. Dacă simt că îi păcălim, să schimbă lucrurile. Și noi am mers și am spus: ok, cine este bolnav, cine simte că are temperatură, dacă vedeți colegul, imediat îl scoatem, deci nu stăm la discuție să-i ținem bolnav aici și merge acasă, stă cât stă, când e pozitiv, când e negativ, vine înapoi la muncă. Și a fost o perioadă de o săptămână, două, până am intrat într-un ritm. Adică unii se îmbolnăveau, duceau acasă și după aia începeau să vină cei care le treceau. Și tot așa am intrat într-un ritm și am reușit să trecem peste perioada asta grea. Deci pandemia ne-a resetat, ne-a învățat ce înseamnă să lucrăm cu oamenii de foarte aproape, să construim încredere alături de ei și să ne implicăm alături de ei în tot ceea ce făceam. Ne-a făcut să ne continuăm investițiile, să continuăm să ne dezvoltăm, pentru că asta cerea piața. Deci și maturitate și stabilitate. Da. Asta ați câștigat în pandemie, de fapt. Da, asta am făcut. Mai am întrebări, Fulger. 3 cuvinte pentru a descrie Fan Curier. Dezvoltare, inovație, echipă. Cartea pe care o recomandați oricărui manager interesat de dezvoltare. N-aș recomanda doar una, aș recomanda 2. Principii, de Ray Dalio, și Mic dejun cu Seneca. O carte foarte interesantă, nu doar pentru manageri, care te învață să fii mai stabil în tot ceea ce faci. Ok. Persoana care va influența cel mai mult parcursul de-a lungul vieții. Au fost multe persoane care m-au influențat, n-aș putea spune o singură persoană. Atunci măcar pot să spun mai mult. Atributele, ori așa? Nu știu, mi-a plăcut Jeff Bezos pentru grija lui față de client. El spune: când te trezești dimineața, nu te îngrijora de ce face concurența, îngrijorează de ce cred clienții tăi despre tine. Și aici are mare dreptate. Deci, în primul rând, uite-te la clienți și nu la competiție. Dacă vei avea clienții lângă tine, nu mai contează ce face competiția. Mi-a plăcut dintre oamenii români Dragoș Pavel, pentru modul cum își urmărește afacerea, nu-l interesează nimic altceva, el e acolo tot timpul implicat, își vede de business-ul lui, a crescut, se dezvoltă. Dragoș Pavel însemnând Dedeman, care tocmai a fost declarat cel mai admirat CEO din România de către Business Magazine. Exact.
Iulian Stanciu. Pentru EMAG. EMAG. Ambiția cu care și-a urmărit și orice eșec îl vedeau cei din afară, el nu-l vedea eșec, ci îl vedea ca o lecție și își continua drumul. Și atunci când a vrut să ajungă undeva, a trecut peste orice impediment și a ajuns acolo unde a vrut. Dan Ostache, un om extraordinar și oamenii extraordinari îi vezi în momentele grele. În momentul când în pandemie s-au închis toate magazinele, el a continuat să lupte pentru firma lui, a continuat să negocieze cu băncile, a continuat să creadă în compania lui și a scos-o de acolo și acum e mult mai puternică. Și sunt mulți oameni pe care îi pot da exemplu pentru ce ai de învățat de la ei după o anumită zonă. Persoana pe care o admirați cel mai mult, ca lider, antreprenor? Tocmai vi le-am enumerat. Deci oamenii de la care v-ați luat lecții sunt și oamenii pe care îi admirați cel mai mult. Da. Ce vă place să faceți în timpul liber? Când am timp, îmi place să urc pe munte. De obicei iau și familia cu mine și ei au început să iubească urcatul pe munte. Îmi place să merg cu bicicleta, îmi place să ies în parc, îmi place să stau în natură în general. Mulțumesc foarte mult! Închid acest interviu cu 2 idei. Una este cartea Mic dejun cu Seneca și a doua este citatul lui Jeff Bezos, care sugerează: când te trezești dimineața, îngrijorează de clienții tăi și nu de competiția ta. Mulțumesc!